Bun regăsit! Astăzi, 27 februarie 2026, doresc să menționez această dată pentru că este o zi de primăvară, o zi cu soare, o zi faină care mi-a dat atâta energie încât sunt gata să vorbesc despre lumină și întuneric, echilibrul dintre lumină și întuneric, o temă foarte frumoasă și acum să intrăm în detaliu. În centrul căii lactee, ca și în centrul aproape tuturor galaxiilor, se află o gaură neagră supermasivă. Aceste structuri cosmice sunt de milioane, uneori chiar de miliarde de ori mai masive decât Soarele nostru. Ele ating asemenea dimensiuni colosale, rănindu-se cu materia din jur, cu stele, cu gaze, praf cosmic, chiar și alte găuri negre mai mari. Dar, dincolo de imaginea lor aparent distructivă, găurile negre au un rol profund ordonator și transformator. Ele se comportă la scară cosmică, asemenea lizozomilor dintr-o celulă umană. Acei mici curățători care descompun și reciclează ceea ce e uzat, deteriorat sau mort. În același mod, gaura neagră digeră materia veche, transformând-o în energie pură, pregătind-o pentru o nouă formă de existență. Și putem vorbi aici despre principiul transformării prin absorpție. Așadar, lizozomii sunt găurile negre ale celulei. Absorb elemente uzate, le descompun și le transformă în resurse utile. Găurile negre fac același lucru la scară cosmică. Absorb materie veche, stele epuizate, praf cosmic, iar o parte din acea energie este reemisă în univers sub formă de jeturi de plasmă și radiație, contribuind la formarea de noi stele și galaxii. Ambele mențin echilibru sistemului, unul la nivel celular, celălalt la nivel galactic, de unde și precum sus, așa și jos. Și tocmai această transformare este vizibilă în jeturile de lumină, imense fascicule de plasmă și energie care sunt aruncate de la polii găurii negre în sus și în jos, la viteze apropiate de cea a luminii. Aceste jeturi nu sunt un act de distrugere, ci semnul unei renașteri, dovada că energia veche a fost transmutată în lumină, în vibrație nouă, într-un ciclu etern de moarte și recreație. Astfel, gaura neagră nu este un sfârșit, ci o poartă. Ea ne amintește că, de la micro la macro, întreaga creație funcționează pe același principiu. Tot ceea ce se încheie se transformă. Tot ceea ce moare renaște sub o nouă formă. Așa cum lizozomii regenerează celula, găurile negre regenerează universul. Un fantastic dans de lumină și întuneric. Creația este un dans continuu de lumină și întuneric, de energie pozitivă și densitate aparent negativă. Aceste forțe nu sunt opoziții care trebuie eliminate, ci aspecte complementare ale aceluiași întreg. Întunericul nu este rău, el este purificare, transformare, curățare. La fel cum găurile negre din univers nu distrug, ci concentrează, transmută și redirecționează energia, așa și întunericul din viața noastră
poate fi motorul renașterii sufletului. Întunericul nu este inamic. El te învață răbdarea, smerenia, puterea de a simți fără mască. Fără el nu am putea recunoaște lumina. Întunericul poate fi interpretat ca aspectele noastre nevizibile, acele umbre ascunse, frici, traume, părți renegate. Ele sunt umbră pentru că provin din lumină, din ceea ce suntem, dar nu îndrăznim încă să vedem. Jung ar numi asta shadow work. Lumina conștiinței transformă umbra în putere. Gândește-te la o sămânță. Ea nu germinează la lumină, ci în întunericul pământului. Acolo, în adâncul întunecat, umed și tăcut, sămânța se descompune, se sparge, moare ca formă veche și tocmai din acea moarte, din acel întuneric, răsare viața nouă. Rădăcinile cresc mai întâi în jos, în întuneric, ancorându-se profund înainte ca mugurele să îndrăznească să caute lumina. La fel și cu sufletul nostru. Experiențele grele, momentele de întuneric interior nu sunt pedepse sau eșecuri spirituale. Sunt pământul în care ne ancorăm rădăcinile, locul unde ne transformăm din ce am fost în ce urmează să devenim. A-l accepta nu înseamnă a-l glorifica, ci a înțelege rostul. În tăcerea lui se ascunde înțelepciunea care nu se găsește în cuvinte. Întunericul este umbra luminii. Imaginează-ți o gaură neagră zen, un centru de tăcere absolută, unde prezența este deplină. Ea absoarbe totul fără a judeca, transformând haosul în echilibru. Rămâne neclintită în timp ce universul pulsează în jurul ei. Nu luptă, nu urmărește, nu cere nimic, doar există. Și tot ceea ce îi ajunge în apropiere este transmutat, limpezit, redat lumii ca energie vie. Aici se ascunde lecția întunericului. Să nu fugim de trăirile grele, nici de emoțiile dense care ne vizitează. Să le privim ca pe o chemare la prezență, nu ca pe o amenințare. Să avem curajul să ne așezăm în propriul centru și să devenim galaxia noastră interioară, cu gravitația liniștii, ținând totul în echilibru, primind ce vine și lăsând să plece ceea ce nu ne mai servește. Când viața ne aruncă în mijlocul unei situații dificile, deseori primul gând este: de ce eu? Ce am greșit? Cu ce am greșit? Începem să ne temem de necunoscut, ne agățăm de scenarii și întrebări fără răspuns. Plutim în ipoteze despre consecințe și uităm să pășim în singurul loc unde avem putere, momentul prezent. Nu există emoții greșite, există doar energie care așteaptă să fie înțeleasă și transformată. Furia, tristețea, frica, durerea nu sunt piedici, ci materie primă pentru a ne rafina înțelepciunea. Când ne reamintim de gaura noastră neagră zen, totul capătă perspectivă. Ne oprim, privim cu luciditate și așezăm emoția în centrul conștiinței noastre și, încet,
ea se lasă absorbit. Nu dispărând, ci disperând, și devenând ca parte integrantă a cine suntem. Problema începe să se decanteze, să se clarifice, iar soluția inevitabil apare. Panica și rezistența ne doboară, acceptarea, răbdarea și calmul ne reașează în noi. Aceasta este lecția zilnică pe care viața o oferă, să rămânem centrul nemișcat în mijlocul propriilor furtuni. Viața și sufletul nostru sunt universuri în miniatură. În interiorul fiecăruia există propriile găuri negre, structuri care absorb, transformă și eliberează energia densă. Așa cum deja am vorbit despre lizozomi, care sunt organe celulare care dizolvă și reciclează tot ceea ce e vechi sau inutil, păstrând echilibrul intern. Putem vorbi la fel și despre mitocondriile și procesul de autofagie, care permit celulei să moară și să renască constant, transformând energia veche în vitalitate nouă, și de asemenea macrosistemele corpului, precum ficatul, intestinul gros și sistemul limfatic, care filtrează și purifică la scară mare. Fiecare celulă din corpul nostru este o mică galaxie. Fiecare lizozom, fiecare mitocondrie, fiecare proces de detoxifiere este o gaură neagră în miniatură, asigurând echilibrul și renașterea internă. La nivel spiritual, subconștientul, umbra și experiențele noastre dense joacă același rol. Ele atrag, absorb și transformă energiile blocante în înțelepciune și maturitate interioară. Totul urmează același principiu universal. Nimic nu se pierde, totul se transformă. Aceasta este pregătirea sufletului. Fiecare experiență, fie dureroasă, fie plină de bucurie, este o energie care trebuie integrată. Întunericul ne arată ce avem de curățat, ce frici trebuie privite, ce egouri trebuie lăsate să moară, pentru ca lumina autentică să poată străluci. Acceptarea ambelor energii, lumină și întuneric, ne învață echilibrul interior și ne pregătește sufletul pentru experiența completă a vieții. Prin acest proces, sufletul nostru învață să fie nemișcat în mijlocul haosului, să simtă totul fără teama de durere și să transforme orice experiență în combustibil pentru evoluție. Lumina și întunericul nu sunt dușmani, ci parteneri într-un dans infinit, care pregătesc sufletul să trăiască autentic și complet în această viață. Întunericul este umbra luminii. Sunt inseparabile, două fețe ale aceleiași existențe, legate pentru totdeauna. Așa cum gaura neagră nu judecă ce absoarbe, nici sufletul nostru nu trebuie să se teamă de ceea ce trăiești. El poate transforma totul, suferința, rușinea, vina, frica, în energie pură de înțelepciune. Noi oamenii suntem anxioși, fricoși, ne rușinăm, nu dorim să arătăm cine suntem cu adevărat. În momentul în care iei decizia să nu te mai ascunzi, viața ta se va schimba radical. Toate aceste umbre se curăță prin acceptare și eliberare. Este al naibii de greu, dar nu imposibil. Nouă ne e teamă că ceilalți ne văd în sfârșit cum suntem. Acesta e de fapt egoul, care ne poartă către o poartă închisă a eliberării. Nu vrem să arătăm cine suntem cu adevărat, ne comparăm cu ceilalți care
ne arată ce vor ei să ne arate și în final, dacă analizezi, constați că toți purtăm măști. Ne pasă de ce cred ceilalți, suferim că suntem judecați, că am lăsat să se vadă o parte adevărată a noastră, iar ceilalți acum ne judecă, etc., etc. Trăim incorect pe o scenă, având fiecare rolul său, suntem actori și mai ales cei mai buni scenariști. Nu spun acum să ne dezgolim și să strigăm în gura mare, iată cum sunt eu, desigur, avem nevoie de decență, însă să vorbim mai puțin și să ne manifestăm natural, fără inhibiții. Atunci încep să cadă măștile, încep să te poziționezi în echilibru. În mijlocul haosului, privește cum energia curge. Ceea ce pare întuneric este doar lumină încă neformată. Fiecare gaură neagră zen din univers și din interiorul nostru este un portal către renaștere. Totul se transformă, totul renaștere, totul este în echilibru. Gaura neagră zen este o metaforă a sufletului matur. Absoarbe totul fără să lupte, transformă totul și renaște fără să fugă. A fi treaz spiritual nu înseamnă să fii mereu senin, ci a fi sincer cu tine însuți. A fi lumină nu înseamnă a străluci mereu, ci a ști să luminezi chiar și în întuneric. În concluzie, putem spune că întunericul este laboratorul în care sufletul devine lumină. Lumina și întunericul trăiesc în tine. Negarea uneia slăbește cealaltă. Accept ambele pentru că doar prin ele înveți să fii complet. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Până la episodul viitor, rămâneți în liniștea inimii voastre. La revedere, pe curând!